Se văd că sunt făcute la forjă, ca o nervură asta, făcute manual. Nu știu. Uitați, fraților, cum erau greblele înainte. Da? Nu erau magazine, oamenii își construiau propriile scule de grădinărit, de tot ce aveau nevoie. Nu aveau nevoie de magazine. Bună ziua! Astăzi este ziua de 29, luna a 3-a 2023. Plecăm în căutarea unui sat părăsit. O căprioară ce frumos aleargă. După cum se vede, a nins un pic, vreo 2 cm s-a pus. Filmez un pic drumul ca să vedeți cât de periculos este. A fost destul de frig azi noaptea aici. Uite, înghețat aici. Sper să fie ultima zăpadă din această iarnă. V-am spus, suntem în 29, luna 3-a 2023. Un peisaj extraordinar de frumos. Râul curge aici jos fain. Dar nu totul este așa roz cum se pare. Deci avem aici o pană. Trebuie să fim preparați, pentru că pe un astfel de drum nimeni nu ne poate ajuta ca să rezolvăm orice problemă întâmpinăm. Mai ales că sunt singur acum.
Acesta este un drum care urcă la un alt sat, să știți. Drum la fel făcut de tafuri, de cei care trag lemne. Dar până atunci haideți să vedem ce se întâmplă cu pana. Scos aici pompa. Pierde pe lângă geantă. Se pare că avem dificultăți, au căzut niște pomi în drum. Să vedem cum trecem de ei. E multă zăpadă pentru că este pe partea de nord a dealului. Zăpada s-a mai topit. Deci gândiți-vă bine că acum 70-80 de ani erau zeci de familii care stăteau în satul acesta și la ora actuală nu mai stă nimeni, nici măcar o singură persoană nu mai e aici. Tot satul este complet abandonat. A fost o iarnă grea pe aici, s-au rupt mulți pomi. Suntem la intrare în sat, aici s-au rupt doi pomi, pur și simplu este blocat drumul de acces. Vom lăsa aici mașina. Wow! Nu mai era multe. Crăci rupte. Asta era o livadă aici. Bun, lăsăm aici mașina și mergem pe jos. Deci am lăsat mașina și am luat-o pe jos. Aici avem un nuc foarte bătrân, frumos. Ca pe lângă el că am văzut aici o casă căzută. Opa! Un fel, o casă căzută aici.
Mai multe temelii. Să vedem ce pe aici. Și aceasta este o temelie, un graj micuț probabil. Sălbăticiune totală. O casă, a fost foarte mare casa asta. Are acoperișul prăbușit. Intrăm puțin în ea să vedem despre ce vorba. Da. Pe partea asta nu intru. Da, cu toate că a avut acoperiș de tablă și a căzut. Interesant. A fost destul de înalt aici, e un zid. Să vedem ce e pe aici. Wow! A căzut tavanul, a căzut tot. Absolut tot prăbușit. Și se întâmplă când lași casele în paragină. Nu te mai ocupi de ele. Cam asta e tot ce a rămas de casa asta. Aici erau treptele pline de licheni. Deci este ora 3 după amiază și încă e soare. Soare exact la casa aici, e foarte frumos. O grămadă de pruni, o grămadă de meri, o grămadă de nuci. Oamenii au abandonat asemenea locuri pentru un loc în apartament, să stea unul în capul la celălalt. Da. Cam atâta despre casa asta. Trecem la următoarea. Nu departe de casa căzută, avem aici o casă în picioare. Opa! Wow, și pe aici un fel de flori, ce-or fi astea? Asta e o fântână, dacă nu ești atent, aici îngheți. Casă foarte mare, frumoasă. Are lipsă ceva țigle, se văd pe acolo.
Vom începe cu partea de jos să vedem despre ce este vorba. Ce nu a mai rămas decât niște lemne, niște bănci. Bun, asta e prima încăpere a beciului, trecea la a doua. Lopeți. Uite ce lopată veche, frate. Ce-a mai rămas? Și încă o lopată. Se văd că sunt făcute la forjă. Ca o nervură asta. Făcute manual. Mișto. Mișto. Lăsăm exact cum au fost. Vedem ce mai găsim. O putină spartă. Că a fost un coteț de găini în putina asta făcută. Câteva lemne. Și în beciul acesta. Bun. Să încercăm să mergem sus. Unde pot să ocolesc. Opa! O adevărată junglă. Foarte multe temelii pe aici. Și cum să vedem, mai este o temelie. Numărul 9 și deasupra pune 210. Și au fost o grămadă de case. Probabil, da. Hai să vedem cum putem să ne facem loc pe aici. Poate ne cade ceva în cap. Deci asta e ce a mai rămas din scară. Și că pe Titanic, frate. Opa, am călcat pe o nucă. Wow! Aici da, a căzut tavanul. Nu mai are mult nici casa asta până se duce de tot. Grinda asta este ruptă și asta de nu voi intra. Nu mă risc că sunt singur. Asta nici n-a avut tavan. Ce-o fi astea? Ciudate. La ce-o fi folosit astea? Ca un fel de lamele. Aici vedem că a mai rămas mileu pe ușă. Făceau bătrânii înainte manual tot. Aici avem un toiag. Alt instrument, ce-o fi asta? Pentru ce are găurile astea? Ce-o fi instrumentul ăsta? Cineva a pus o scară aici să vadă ce e sus. Da. Și
Asta este plină de verdeață, de mușchi. Ia să vedem de ce s-a pus scala asta aici. Poate mă duc și eu jos la subsol. Nu pot să urc. Deci coamă nu mai are casa asta. În curând va deveni istorie, dacă nu se reconsolidează. Asta e casa. Deci un fel de o copăiță faină. Să închidem ușa să nu se facă curent. Auzi, mă, se închide aproape. Aproape, mai avea un pic. E putredă. Toată e putredă. Sticlă de Pepsi Cola. Pe timpul o ceașcă. Pepsi Cola. Am mai văzut unul de ăsta în cealaltă cameră. La ce să fi folosit de astea? La ce se foloseau? Ceva uscătoare, afumătoare. Agricultura socialistă. Productivitatea muncii. Uitați, fraților, cum erau greblele înainte. Da? Nu erau magazine, oamenii își construiau propriile scule de grădinărit, de tot ce aveau nevoie. Nu aveau nevoie de magazine. Deci asta chiar că nu mă așteptam să văd în asemenea casă. Versace. Să nu spuneți că nu erau la modă. Bunicii se îmbrăcau numai de la Versace. Pe geamul ăsta este 1 leu. Bun, deci aici nu voi mai intra în casa asta. Asta stă să cadă. Cel puțin va fi un video pe internet despre această căsuță, când încă era în picioare. Vedem cât timp o mai rămâne în picioare. Frumos, uitați pe deal în spatele casei, numai soare, o grămadă de nuci, numai nuci de ăștia bătrâni, mari. Să vin aici când o să aibă rod nucii să văd. Am găsit poarta. Asta e ce a mai rămas din ea.
Aici era o balama și aici era cealaltă balama. Și asta probabil venea așa în picioare. Și aici era poarta aprinsă, în balamalele astea. Deci au avut și porți. Uitați aici ce nuc gros. Foarte gros, foarte mare. Da, deci astea sunt niște locuri paradisul, raiul pe pământ, cum să le spun. Oamenii nu-și dau seama ce au abandonat aici. Un alt nuc imens acolo în spate. Atât că erau izolați. A fost greu cu serviciu ca să mențin asemenea locuri. Probabil aici e o fântână, ceva că se vede așa ca un gol. Și un brad extraordinar de bogat și de frumos. Și mare și foarte mișto, înalt. Acolo în spate se mai văd încă doi nuci. Deci pe o rază de câteva sute de metri pătrați, o grămadă de nuci. Hai să vedem. O grămadă de nuci. Aici era livada. Asta a fost prun care o fi căzut acum la ultimile ninsori. A smuls din rădăcină. Acolo alt nuc, altă construcție. Asta e nuc. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, vreo 14 nuci. Numai așa cât mă uit roata împrejur. 14 nuci. Câteva sute de metri pătrați. Să nu spuneți că nu erau bogați oamenii ăștia. Au abandonat asemenea bogăție. Asta probabil era grajdul. Grajdul de la casă ceva. O bucătărie de vară. Nu seamănă cu o casă. Ceva mai micuț. Ce frumos cânta păsărelele. Bun, vom merge la altă casă. Mai căutăm case. Vedem cum ajungem la un drum principal. Să ieșim din boscheții ăștia.